Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Surpa, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Tot acolo îți poți face o programare pentru o ședință individuală cu mine, dar și pe site-ul meu oficial poți face acest lucru. Hai să vedem că avem regina de monede, 2 de bâte, bunul. Ești într-o așteptare a unui răspuns legat de bani, poate să fie și un răspuns legat de sănătate. Este și o perioadă în care te concentrezi mult pe sfera financiară, pe un stil de viață sănătos. Mai văd aici că ești într-o perioadă a vieții tale în care încerci să ai grijă de toată lumea. Da? Sau poate ești într-o perioadă în care tu îți asumi foarte multe responsabilități. Poate să fie pentru unii și un proiect pe termen lung pe care îl aveți aici în desfășurare, dar pentru alții poate să însemne de asemenea și o perioadă în care îți dorești ceva nou pentru tine, îți dorești ceva diferit. Dar simt eu că e vorba și de o eliberare. Pentru viața ta personală avem luna, o legătură cu zodia Pești, dar și o perioadă de iluzii. Este o perioadă în care nu vezi lucrurile clar, poate să fie și o vestă pe care o aștepți din punct de vedere personal. Văd o oarecare confuzie privind dragostea, privind prietenia, privind familia, casa, deci e o perioadă așa oarecum confuză. Ți se recomand aici să-ți asculți foarte mult intuiția și să nu te temi de anumite lucruri care se petrec, pentru că nu totul este ceea ce pare. Da? Luna poate să însemne și acel moment în care, nu știu, ne este frică de o umbră, da, care apare în calea noastră și zicem că cine știe ce monstru e acolo. Și de fapt în spate, da, e ceva mult mai mic. Apoi avem faetonul, o conexiune cu zodia Rac, interesant. Deci din punct de vedere personal, eu văd aici că se clarifică ceva. Faetonul înseamnă o victorie pentru sufletul tău, un drum important pe care îl faci. Poate să reprezinte și o mutare sau cineva care îți vine în vizită. Ceva aici începe să funcționeze, ceva începe să se miște într-o anumită direcție. Hai să vedem luna, despre ce vorbește. Avem așa, 10 de cupe, 9 de cupe, 3 de monede. Eu cred aici că e vorba de o bucurie pe care tu o ai, o realizare, doar că e posibil ca momentan să nu conștientizezi. Da? Poate să fie și oarecare confuzie pe care o ai în legătură cu ideea de a construi o familie, cu ideea de a fi împreună cu cineva, de a fi unul și același. Pentru că, uite, e despre o construcție, e despre ceva ce e aproape finalizat. Pentru unii poate să însemne și oarecare confuzie pe care o aveți în legătură cu dragostea, dar confuzia asta se datorează intervenției unor prieteni, da? E ca și cum oamenii din jurul tău și-au dat cu părerea. Sau poate să fie și că tu simți că ceva nu e în regulă. Hai să vedem faetonul ce spune. Despre ce vorbește faetonul. Și avem așa, temperanța și spânzuratul. O legătură cu zodia Pești, zodia Săgetător. Na, deci aici ce văd eu? Uite, e un moment în care îți găsești liniștea, îți găsești pacea. Da? Poate să însemne și un adevăr pe care îl afli, poate să reprezinte și o încetinire, dar e o liniște, da, pe care tu o primești, o asigurare din partea cuiva. Văd aici, pentru cei mai mulți dintre voi, și o veste care poate să aducă liniștea, dar în același timp poate să fie și ca un fel de întârziere pe care eu o văd. Roata destinului, regele de bâte, o legătură cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Un noroc pe care îl ai aici în legătură cu un bărbat, este vorba despre un personaj energic, plin de viață, foarte comunicativ, este un personaj care știe foarte bine să-ți ridice moralul sau e ca și cum ai noroc de acest om, da?
Doi de bâte, da? Deci e ca și cum se mai așteaptă aici, nu știu, 2 săptămâni, 2 luni. Pentru unii poate să fie și faptul că vă pregătiți pentru o călătorie mai îndepărtată. Interesant. Avem turnul, da? Deci e o perioadă a vieții tale în care faci schimbări mari, poate din punct de vedere financiar, nu știu, e un moment în care îți vin bani, dai bani la rândul tău, poate să fie vorba și despre o perioadă în care îți dorești foarte mult să, știu eu, să te eliberezi de ceva complicat, dar poate să însemne și o veste mare din punct de vedere profesional, pe care eu o văd aici. Apoi următoarea carte, 5 de spade, deci e ca o nedreptate pe care cineva o face, un compromis, mai văd aici, pentru unii dintre voi. Posibil să aveți legătură cu o persoană care, știu eu, a făcut un compromis, a făcut o nedreptate și acum aceste lucruri sunt scoase la suprafață. Hai să vedem turnul. Moartea, o conexiune cu un scorpion. Poate să fie aici și că afli că ceva s-a finalizat, nu știu, un proiect, poate să fie o relație, poate să fie o înțelegere, o situație toxică, văd eu. Pot fi și niște măști care cad. Avem 10 de bâte, regina de monede. Da? Deci pentru tine. E un moment în care, uite, se finalizează o așteptare foarte mare. Regina de monede înseamnă și o conexiune cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, dar regina asta de monede totuși e la baza pachetului. Poate să însemne și că afli o veste care te eliberează. Doar că văd eu că e ceva greu ce e dus în spate. Poate să fie o cheltuială, poate să fie o investiție. Hai să vedem, 5 de spade. Marea preoteasă, pajul de monede, 10 de monede. Da, aici eu tot îmi mențin părerea că poate să fie o veste care apare, fie legată de un examen, fie legată de o persoană foarte sigură pe ea. Poate să fie și o veste legată de o adunare de oameni, o casă, un spațiu în care locuiești. Poate e vorba de un nou început pentru tine. Și avem așa, asul de monede, 9 de spade. Deci, până aici totuși un nou început cu asul de monede, da? E un nou început prosper, un loc nou în care mergi, o relație nouă, o situație nouă. Și uite, avem 9 de monede, da? Deci e cu bani aici. Și uite, dai la spate niște iluzii, din ce văd eu. Hai să vedem surpriza. Surpriza e regele de spade, o conexiune cu o zodie de aer, gemeni, balanță, vărsător. Surpriza are legătură cu un personaj mai viclean. Poate să fie vorba despre o persoană cu uniformă, o persoană mai dură, mai rece și apoi avem 8 de monede. Surpriza are legătură poate chiar cu niște planuri pe care ți le faci, dar surpriza poate avea legătură și cu o propunere din punct de vedere profesional pe care o primești. Da? Dar poate avea legătură și cu un adevăr pe care îl afli legat de regele ăsta de spade. Hai să vedem, regele de spade. Oh, ce-i cu el? Și cu regele ăsta de spade? Chiar sunt curioasă. Ia să vedem. Că e un personaj, simt eu aici, ușor viclean. Și avem lumea, faetonul, justiția și 7 de bâte. Surpriza are legătură cu cineva care e pregătit aici să lupte pentru tine sau e o persoană care te susține din spate. Avem așa o legătură cu zodii fixe, Taur, Leu, Scorpion, Vărsător, mai avem zodia Rac, da? Dar totuși e carul aici, deci e ceva legat de o călătorie, o mutare, un succes. Și avem justiția și 7 de bâte, deci e ca și cum se face dreptate. Cineva ia atitudine într-o situație. Hai să vedem, 8 de monede. Regina de cupe, o legătură cu o zodie de apă, Rac, Scorpion sau Pești. Poate să fie o veste bună pe care o primești,
legată de un proiect creativ sau are legătură cu o femeie foarte blândă, iubitoare, sensibilă. E vorba de o victorie care apare. Hai să vedem. 8 de monede. Avem 8 de monede, 5 de bâte, da? Deci e o oarecare concurență aici pe care eu o văd. E ca un joc. Poate să fie și o persoană mai agitată. Nebunul. E ceva la care tu nu te-ai fi gândit niciodată. Da? O reacție total nebunească a cuiva, dar judecata și cupajul de cupe mie mi-arată că totuși până la urmă tu afli. Și eu cred că e vorba de un adevăr pe care îl afli. Despre regele ăsta de spade. Poate să fie și o instituție, poate să fie și o firmă, poate să fie vorba pentru unii și despre un personaj mai rece, mai dur. Uite, ce o să te mire e un bărbat și inamicul. E posibil să rămâi surprins de faptul că acest bărbat e un inamic în viața ta. Avem judecata și hoțul, da? Cineva care își urmărește interesul. Sau o persoană care e nedreaptă, afli de cineva, nu știu, că a furat, că a mințit, că n-a fost sincer. Cineva, repet, a profitat aici de o poziție în care s-a aflat. Avem femeia și speranța. E ceva ce, uite, tu ai simțit ca femeie, da? Iar dacă ești bărbat, posibil să afli de un personaj care, nu știu, parcă a mințit. Ia uite, niște minciuni. Ce o să te mire? Da? Niște minciuni care ies la suprafață. Da? Sunt niște minciuni foarte puternice. Hai să vedem ce zice și acest oracol în situația asta. Și avem așa, un mesaj într-o sticlă, un suflet pereche și gândurile. Surpriza, uite, poate avea legătură cu cineva care se gândește la tine, da? Îți trimite un mesaj, este vorba despre o persoană care a făcut ceva sau poate un personaj care pur și simplu se gândește la tine și nu știe cum anume să te abordeze. Niciun loc ca acasă, haos și conflict, soartă. Unii puteți să aflați, nu știu, de o problemă foarte mare care se naște undeva. Avem aici pace. A mai ieșit pace. E ca și cum cineva aici vrea să dați la pace. Și totuși văd fericire, fericire. Ia să vedem. Care e surpriza? Avem așa un paradis, da? Avem fericire, bucurie, a te bucura unul de celălalt, poate e vorba de o vacanță, un timp liber petrecut împreună cu cineva. Iar apoi avem dragonul zburător. Aprindeți inima, lucruri care ies la lumină, schimbare, vindecare. Deci pot fi și niște secrete care ies la suprafață. Sunt niște secrete foarte importante din ce văd eu. Dar, uite, din nou avem palmierul, da? Deci stabilitate, siguranță, creștere.
Da, deci tu afli aici un secret, da? Poate e cineva foarte apropiat ție. Cineva care depășește un obstacol a învăța o nouă fază, a te pregăti pentru uniune. Surpriza are legătură chiar cu faptul că reușești să depășești un obstacol. Însă atunci când depășești acest obstacol și afli de fapt care era sau cine era în spatele acelui obstacol, e posibil să rămâi foarte surprins sau surprinsă. Da? Avem aici totuși un suflet pereche. Uite, e o prietenă, da, care îți dă niște vești. Pot fi și niște vești puțin șocante, dar care până la urmă te eliberează, asta e important. Ia să vedem ce zice acest oracol. Ia să vedem ce zice oracolul. Și avem așa, luna martie, cifra 3, zodia berbec, zodia pești, un bărbat tânăr. Elementul aer, noutăți plăcute. Avem cifra 5, acum, deci niște vești care apar din clipă în clipă, vești bune. Avem inițiala J cu mesajul ceartă. Deci pot fi niște vești care, știu eu, aduc și oarecare ceartă aici. Avem 11, dreptate, deci e ceva legat de dreptate, de justiție, de ideea de acte. Apoi avem răsărit, speranță. Te dorește cineva luna aprilie, cifra 4, zodia taur, zodia berbec. Iar ultimul mesaj e ziua de sâmbătă, o persoană vicleană. Da, deci nu știu, parcă e cineva care profită, da, de o anumită situație. Te iubesc, invincibil, Eros, senzuală, chakra 2. Deci, dragilor, aici lucrurile parcă iau cu totul și cu totul altă întorsătură. Cineva care îți dă o veste. Vestea asta, nu știu, poate avea legătură cu o ceartă sau poate e o veste care a creat, nu știu, sau poate e o veste în legătură cu o ceartă care a fost, cu o situație care a fost. Dar ce văd eu aici e că se face dreptate. Și e posibil să-ți dai seama că e o persoană, nu știu, care e ca și cum ținea la tine, te iubea sau poate încă te iubește, doar că omul ăsta cumva e ca și cum a făcut aici tot posibilul doar să te țină lângă el sau lângă ea. Și avem așa, o bucurie de departe, luna februarie, cifra 2, zodia pești, zodia vărsător. Iar apoi avem zodia berbec, idee nouă, inițiativă nouă. Da. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.